Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ. В студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. 14 октября столица республики отметит День города. 14 октября пройдет мероприятие, приуроченное ко Дню учителя и связанное с чествованием лучших педагогов Гагаузии. В Кишиневе 14 октября состоится День города. Мэрия столицы подготовила программу на этот день, в которую входит концерт, ярмарка традиционных блюд и народных мастеров. Специальным гостем в этот день станет румынская поп-рок-группа «Холограф». На проспекте Штефан Челмари 14-15 октября можно будет попробовать традиционные блюда и местные продукты, а также посмотреть работы народных мастеров. 14 октября на площади Великого национального собрания выступят муниципальные музыкальные коллективы и молдавские артисты. – 14 октября анонсировано мероприятие, приуроченное ко Дню учителя и связанное с чествованием лучших педагогов Гагаузии. Место мероприятия нестандартно для Гагаузии – стадион муниципия Камрад. В программе мероприятия награждение педагогов, творческие номера от учителей и воспитателей, выступления звезд гагаузской и молдавской эстрады. Живопись – лучшее выражение души. Амелия Гурин о своем хобби в репортаже наших коллег БАС-ТВ. Mă numesc Gurin Amelie, frecventez școala de arte deja de 2 ani. Am aflat de școala de arte de la prietena mea Corina, care a venit mai înaintea mea aici, iar eu m-am gândit că, din motiv că nu aveam cu ce să-mi ocup timpul, m-am gândit să vin și eu cu ea. Venind aici, eu am început să-mi dezvolt talentul care l-am aflat de mică, am început să mi-l dezvolt la această școală. Mi-a părut o fire foarte curioasă, foarte ușor asimilează informația. Într-o perioadă scurtă a început să execute tehnici pe care unii chiar și în clasa 4-a nu pot să facă. Un profesor nu trebuie doar să le spună ce să facă, dar să-i învețe singur să analizeze și să observe natura cum este ea. Doamna Tatiana m-a ajutat cu tehnicile și am descoperit mai multe tehnici aici. Ea m-a îndrumat să îmi arăt talentul prin ceea ce fac. Am lucrat în tehnica de hașurare, astăzi am terminat-o. Am avut de lucrat pe o natură statică. Consider că a fost cel mai dificil de desenat vulturul, din motiv că a avut cele mai multe detalii care trebuia să lucrez la ele. Aceasta este o tehnică din acuarel, doar că cu puncte, unde utilizezi pensula pentru a face punctele și a reda imagine de pe hârtie. Aceasta este, de fapt, o legendă din poporul chinezesc. Pentru mine, pictura înseamnă un mod de a mă dedica un anumit timp din viața mea. Consider că este și o anumită libertate pe care mi oferă mie. Inspirația o găsesc anume când sunt în mediul online și mă uit la anumiți oameni cum pictează, ori anumiți imagini care le văd și mă gândesc că de ce nu să încerc să le redau și eu pe foaie. Profesia pe care vreau să o îmbrățișez are oarecum legături cu pictura, nu cele mai mari, este un domeniu din artă, dar consider că pictura va rămâne un hobby pentru mine.
Музею этнографии и искусства города Дрогия недавно исполнилось 3 года. За эти годы музей стал центром вдохновения для людей, увлеченных искусством. В музее прошли десятки выставок живописи, скульптуры. На музейной сцене выступали молодые художники, ученики музыкальной школы. Подробнее в репортаже наших коллег Дрогия ТВ. Muzeul de Etnografie și Artă din orașul Droghia recent a împlinit 3 ani de activitate. Pe parcursul acestor ani, muzeul a devenit un centru de inspirație pentru oamenii pasionați de arta frumosului. Muzeul a găzduit 10 de expoziții de pictură, sculptură. Pe scena muzeului au evoluat tineri artiști, elevi de la școala de muzică, au fost desfășurate activități de promovare a tinerilor talente. De asemenea, în cadrul muzeului activează și Centrul de Artezenat și Meșteșuguri Creativ Art Conducător Aurica Roman. În ciuda tuturor greutăților, cu ajutorul nemijlocit a administrației publice locale, a fost finalizate lucrările de reparație a acestui edificiu, în care a fost creat muzeul din orașul Droghia. Desigur, toate acestea au fost posibil doar cu implicarea directă a angajaților și directorului, care a fost și inițiatorul creării muzeului, Dumitru Postovan. Mult aș vrea să spun la capitolul, vă zic, Muzeul de Istorie și Etnografie și a Artă Droghia, care a fost renumit prin decizie Consiliului și a Artă. Dragilor, eu recunosc au fost foarte mari greutăți, adică la renovarea acestei instituții, deoarece a fost o clădire de lăsată din anii 80, cu mult dezastru, aș zice așa, poate că nu chiar binevenit, dar mă bucur foarte mult că Muzeul de Istorie și Etnografie a reluat viața după 15 ani de neactivitate, care la ziua de astăzi deja suntem bine mersi, așteptăm proiecte, renovări, poate ceva, mai vedem cum decurge viața. Cât de des organizați expoziții aici în cadrul muzeului? Expoziții în cadrul muzeului, cum să zic, suntem deja în decurs de 3 ani de zile, din 2020 la 13 septembrie, a fost deschisă galeria de artă și o sală de conferință a Muzeului de Istorie. Suntem deja la 19 expoziții astăzi, care au fost expoziții, vă zic, și legate de stil național, și legate de diferite evenimente, și sculptură, și pictură, vă zic, cu diferiți picturi, sculpturi. E cam complicat, știți, dar în ciuda tuturor problemelor, ne stărim să mergem înainte, fiindcă noi mai suntem rămași, mai facem ceva, mai reproducem ceva, mai inventăm ceva, adică mergem în pas cu viața. Știți că mă mândresc foarte mult de această instituție care am pus și eu puțină forță, mult forță în dezvoltarea ei. Despre meritele directorului Dumitru Postovan, care a fost depuse la crearea muzeului din orașul Droghia, s-a vorbit și în cadrul ședinței Consiliului Raional Droghia. Nu a fost poate domnul Dumitru în funcție de director, muzeul de astăzi și galeria de artă nu avea să fie cum este la ora actuală. Nimeni nu ia meritele domnului Dumitru, absolut, și a fost decernat cu atâtea și atâtea diplome și de la minister și de la guvern, să fie sănătos. Să-i dorim mulți ani succes înainte. În Muzeul de Etnografie și Arte din orașul Droghia a fost amenajată o sală de țesături tradiționale, Casa Mare, în care sunt expuse și diverse capodopere a timpului. Au fost amenajate 2 săli de artă, o sală de conferințe modernă. Это были все новости на канале АТВ. Оставайтесь вместе с нами. Подписывайтесь на наши социальные сети. До скорых встреч!